Hello, friends. Thank you for joining us this evening. As we begin, I Bună ziua, invite you to prieteni! introduce yourself by Mulțumim că writing your ați name and the country venit you în are seara in asta in să the fiți cu chat. noi. It is great to have you with us tonight. Vă rugăm Welcome să to vă this scrieți numele webinar, și țara din care vă aflați Empowering în chat. Parents Ne of bucurăm să Traumatized fiți alături de noi în Children, această seară. hosted by the Bine ați European venit la Freedom acest Network, webinar EFN. cu tema My împuternicirea name is Sarah părinților cu Scott copii Ware. I lead traumatizați, EFN's găzduit trauma de Rețeaua response Europeană team, pentru and I will Libertate be your host EFN. this evening. Eu sunt Sarah Scott Webb For those who don't know și conduc EFN, echipa de we are a răspuns la network of traume, over iar eu voi fi 260 gazda Christian dumneavoastră în această anti-trafficking seară. organizations Pentru cei care working nu in cunosc Europe to combat AFN, human suntem o trafficking rețea de and commercial 260 de exploitation. organizații creștine And from the very împotriva beginning traficului of de the Ukraine persoane, war, we have been care working lucrează în to Europa pentru mitigate a human combate trafficking traficul de and persoane și trauma exploatarea impacts. comercială. People who Încă de la începutul experience significant războiului din trauma Ucraina am are lucrat amongst pentru the a most atenua highly traficul de trafficked persoane people și groups, impactul traumei. as are Persoanele care au refugees trec and prin traume forcibly displaced semnificative se people. numără printre cele mai So providing afectate good de trauma acest care not trafic, only helps la people fel ca și heal, refugiații but și cei prevents care and sunt protects them strămutați from cu being forța. trafficked and exploited. Furnizarea unei bune Tonight, îngrijiri we pentru will be traume nu numai offering că ajută practical oamenii să se tools vindece, for dar îi equipping previne și parents îi to help their protejează de a children fi heal from traficați și trauma. exploatați. În And această while seară our primary vom oferi focus in instrumente preparing for practice this webinar pentru has a-i echipa been pe Ukrainian părinți să-și families, ajute copiii the să se vindece information de shared traume. tonight can be applied Deși în to any pregătirea acestui refugee webinar ne-am situation concentrat în primul or rând any asupra family familiilor who has ucrainiene, experienced significant trauma. informațiile împărtășite în These această tips seară and pot fi tools aplicate la also orice can be situație de used by refugiați, la anyone orice in familie care contact au with suferit children o who have traumă experienced trauma. semnificativă. Teachers, Aceste sfaturi se church and aplică de ministry asemenea leaders, oricărei persoane extended care family intră în contact cu members, copii host care au suferit families. traume, profesori, So lideri de we're going to biserică și de start by minister, introducing our membri ai speakers, familiei and then we extinse, will begin. familiei gazdă. The webinar is going to be Vom începe prin conversational a in ne style, prezenta and vorbitorii we will noștri, iar have apoi vom time at the începe. end for questions and answers. Webinarul va avea un Please stil feel free just to conversațional. put any questions Va in the exista un chat timp la as we final pentru go. întrebări și răspunsuri, dar vă The rugăm să nu webinar is being ezitați să recorded puneți and will întrebări în also be chat pe available măsură to ce share on continuăm. our website afterwards. We are so Acest blessed to have webinar with us este tonight a înregistrat și va fi team of disponibil trauma și pe site-ul experts nostru web. who are specialists in this area of Suntem children and binecuvântați families. să vă avem alături de noi în Marion, această seară Nancy, și and cu echipa Nicole, de a special experți welcome to you. experți în traume, Could you please care sunt briefly specializați în introduce acest yourselves? domeniu al copiilor și al Marion. familiilor. Marion, Hi, Sarah. Thank you. Yes, my poți name's Marion. să... I live in Nancy și London, Nicole, UK. vă rugăm For să many vă years, I was prezentați. involved in Bună leading seara, mulțumesc. Eu European sunt member care and global Marion member care, din with a particular Londra, interest in missionary kids, which then became Anglia. third culture kids, now cross-cultural kids. My first Eu am book was fost called implicată Families cu on the Move. precădere în misiunea And from pentru there, segued copii into la refugee nivel ministry, producing a transcultural, course on how to deal with iar traumatized apoi m-am refugees. axat pe And partea de we now refugiați we've been working for the last și 18 cu months cei with care au trecut 400 prin Afghans traume, astfel in de our traume în town, over urma half of whom are children refugierii. who are traumatized. În orașul nostru avem 400 de afgani traumatizați, Hello, how cu are you copii, all bineînțeles. today? It's great to be with Nancy? you. My name is Nancy Bull. I am with Vă salut SIM. pe I toți. lead our Mă trauma bucur să healing fiu cu ministry, voi. Sunt and Nancy. we have been working with children across Eu sunt implicată în our lucrarea de globe, vindecare and a also traumelor. in trauma healing. Lucrăm cu copiii de peste tot din we're just lume happy to be here and to be able to help cu privire la speak vindecarea into how children are traumelor. helped through trauma, and so thankful to be a part today. Thank you. Ne bucurăm să fim Thanks, aici, să Nancy. vedem And cum să vă Nicole. ajutăm și să vă spunem cum Hi, pot thank fi you, ajutați Sarah. copiii It's such a prin pleasure to be here with trecerea you all peste o this traumă. evening. Mulțumesc. So I Nicole, actually grew up as one of those missionary mă bucur third să fiu cu voi în culture, această cross-culture seară. kids in Ukraine. My family moved there in 1995 and we Eu lived sunt in unul 3 dintre different copiii cities in care au Ukraine. Most crescut recently, my husband and I transcultural. lived with our 3 children for Noi the last 8 provenim years din in Lviv, Ukraine. Ucraina și noi ne-am tot When the mutat. mass
invasion happened in În February ultimii 8 ani 2022, we came ne-am to tot Poland, mutat, which is where we are now stationed. And we've been working with iar când a Ukrainians both avut loc inside și the country invazia, and those who have ne-am left the mutat în country ever Polonia since. Back in the și am lucrat spring cu of ucrainieni 2022, I became involved și with cu an cei care organization au called plecat World din Without țară și cu Weapons, cei care au rămas and acolo. partnered with them to help develop a program called Hope Apoi Groups, m-am which is implicat a într-o program geared organizație towards care are de-a face empowering cu parents to walk orfanii through or to find some basic tools for stabilizing și themselves apoi during am times of început să trauma lucrez so la un that then program they de can a also support împuternici their children. părinții We've care piloted au that copii among care au fost Ukrainian refugees in traumatizați Poland and then și cum have să been using the program in multiple îi countries învățăm throughout cum să Ukraine's sprijine history. copiii în acest sens. Thank you. I think this is going Acest to be program a a fost fascinating folosit în conversation. So diferite thank you to țări. each of you for giving up your time this evening to share with Cred că us. vom avea parte Before de we o start, I conversație would just like fascinantă. to Mulțumesc open tuturor with pentru a word timpul of care vi prayer. l-ați So dedicat în please această join me. seară. Înainte să Heavenly începem, Father, aș vrea să thank you începem cu rugăciune. for Vă your rog să presence here vă alăturați this și voi. evening. Tată And thank you Ceresc, for îți your mulțumim peace. pentru prezența ta aici, We în come această to seară. ask for your Și protection and for your mulțumim, blessing Doamne, over pentru this time pacea ta. together. Please guide our conversation Îți cerem and show us how we protecția can și empower binecuvântarea. parents of children who have Condu experienced such conversațiile great noastre trauma. și arată-ne cum să We îi pray too that împuternicim they pe may cei know your deep părinți love care au and compassion. experimentat We acea pray in astfel de Jesus' traumă. mighty name. Mulțumim Amen. pentru dragoste și compasiune. În So numele lui before we Isus. start, Nicole, Amen. I'm going to ask you the first question. As someone with Înainte să începem, Nicole, history and îți voi pune experience o of time întrebare. living in Ukraine, could you give us a little bit of context here regarding the importance of language and the words Ca that și we cineva use care a when we're locuit talking în about Ucraina, trauma? ne poți Sure, thank you. spune One of the things that we found was important importanța from the very limbajului beginning was și to involve and partner with Ukrainians to make sure cât that este the de important materials să that we're vorbim când presenting vine vorba să vorbim are despre traumă. relevant from the language perspective, but also from the Ne cultural and even asigurăm the că materialele religious pe care le perspective. And prezentăm so we really sunt partnered with relevante our și din pilot group punct de of vedere al Ukrainians limbii, initially so that we dar could și din develop the punctul de most vedere al culturii. Ukrainian program possible. And one example of that would be the word support. Încercăm Early să on, we called the dezvoltăm Hope un Groups program a type of support group, and we cât mai quickly mult în found that ucraineană word did not sit well with many of our potential și participants. să And avem un grup de in talking sprijin. with them more and looking back at my own experience in Ukraine and the history of Ukraine, we Vorbind mai see mult cu that Ukraine has ucrainienii a și history of uitându-mă many la wars, experiența mea pe care many am crisis avut-o type eu în Ucraina, situations, and because of that, the people of am Ukraine are văzut că incredibly, Ucraina are incredibly strong, istorie resilient people. And so cu when we multe come wanting to războaie și provide some situații de sort of criză. trauma care, Și we sunt want to come at it from a oameni perspective of foarte strength, rezilienți acolo, not so mulți much oameni. as I'm here to help or support you, Iar noi but vrem you să-i are so sprijinim strong și and you să îi are and they încurajăm, are, să-i and this facem is mai another puternici way, this is just another tool to help you to și become le stronger for spunem, sunteți yourself and for puternici your și chiar parent or for sunt. your children, excuse me. So Și le that's just spunem, one uite, aici este un practical example instrument of pentru importance a of vă language. ajuta să-i ajutați voi And la I rândul think just vostru pe really copiii voștri. highlights the importance of Și da, este understanding foarte the importantă și cultural comunicarea, aspects of limba de working comunicare. alongside anyone really, doesn't it? But to just not come in Am vrea să thinking înțelegem we're și having the right aspectul language or the right cultural approach, but to be a listener and a learner as much as anything. Yeah. Absolutely, absolutely. I think it's very și trebuie important să that we be înțelegem că culturally nu este relevant important doar and not aspectul be cultural seen și al as an limbii, ci outsider trying to bring in și our expert este foarte important să materials fim or și expertise, but relevanți din that we punct are de vedere partners working cultural. together and that we have as much to learn as Da, anyone else does. suntem parteneri și lucrăm Another very împreună. practical Și example, noi the avem de word învățat, trauma așa ca și itself, oricine. oftentimes for lay people in Ukraine, Un that alt word exemplu itself, trauma, practic, refers more to a physical trauma. That's what they typically would think of. The war has caused somewhat of a shift in the idea în of trauma so that people do think more now ucrainienii în about general se psychological gândesc că trauma. trauma But înseamnă that was ceva la another nivel area fizic. where we had to consider even in Dar developing în ultima vreme materials au to make început sure să that when we înțeleagă discuss trauma, că it's very nu clear what we are are de-a talking face about. doar cu ceva fizic, Thank ci you. poate fi și So ceva I think too, psihologic. trauma. Oh,
sorry, go, Marian. Și Well, ne I was just going to asigurăm că say, atunci I când want to vorbim cu ei echo despre what Nicole traumă, said, because we work a lot with people from Muslim trebuie să background. înțeleagă And again, you have contextul. to take into account the shame Nicole honor spunea, culture when you're thinking about how do we noi help lucrăm or foarte how do mult we cu involve people in oameni this. care provin din Remark, that's all. lumea Thank you. musulmană. Thank you very Apropo de ce much. I was vorbeam just going de to say, importanța how culturală. about we just hit pause? Nancy, can you just give us a Mulțumesc. definition of trauma? We're going to be talking a lot about trauma Nancy, tonight, especially the impacts on ne children. So spui, what are we actually te rog talking frumos, about? o definiție Well, a I think it's a traumei. great discussion already, and I agree with Despre ce Nicole vom that vorbi în această culturally, seară? Cred că deja culturally, a lot of este, times it varies from one thing to another. But when we think about the din punct de definition vedere of trauma, cultural, trauma is that deep wound. It's an emotional, este it's a diferit. psychological, it's a physical response to Trauma experiences este o of rană threat adâncă, or este violence and life-challenging o events. experiență Trauma pe care o trăiești ca experiences și urmare overwhelm us in our fie a unei capacity to cope. violențe, a unei Even amenințări after the sau event, evenimente care se or întâmplă în even jurul during the tău. event, shock and denial are just so Și typical. după eveniment Longer este term capacitatea ta reactions de include a unpredictable trăi cu emotions acea and experiență. flashbacks. That strained relationship Reacțiile and de even pe physical termen lung symptoms like headaches or sunt nausea. emoții care nu And pot fi while these feelings are normal, stabilite, some poate people ai have difficulty anumite moving on with their amintiri care lives. îți vin dintr-o But I dată în think it's minte, important for us to remember too that relații children mai suffer the greoaie same și traumas as uneori adults do, simptome but fizice. the effects can be even more severe because children Trebuie să ne often gândim că have și less copiii power trăiesc and they aceleași have less traume ca și voice adulții, and they doar have că less ei choice over the au circumstances in their life. trăiesc cu alte Mm, efecte. Thank Ei au you. mai puține So we're alegeri talking about cu privire trauma la and the impacts circumstanțele that din that viața has lor. on children. Mulțumesc. What does that look like? Marian, do you want to Când start us off vorbim with despre this? trauma Yes, thank și you. I efectele think care Is it the same as sunt for asupra parents and copiilor, adults, or Marian, vrei să ne spui different? tu? Well, no, I think when Este la obviously fel ca the și pentru responses are părinți și age adulți sau e diferit? related. So we have to, if we're going to talk about tools, which we are tonight, Cred tools că, begin with cred că răspunsul understanding. are legătură cu And vârsta. so if you're talking about preschool Și children, vorbim despre we will see diferite behavioral instrumente de changes, abordare în această regression. seară. De exemplu, dacă vorbim despre copii de la grădiniță, vedem modificări general ale fear comportamentului, and poate prin anxiety and faptul că devin maybe mai losing their appetite as well. So fricoși, you've mai got the nervoși, tinies. anxioși. Then at elementary school again, we may have regressive Poate behavior, că people becoming nu very, prea mai children au becoming poftă de very mâncare. clingy to their parents. În școala Again, elementară, Nancy's primară, mentions poate că headaches, vision nu problems, le mai and place inability to să învețe la concentrate, fel de and mult. therefore to follow what a Și cum spunea storyline Nancy, is. că And pot fi și dureri de fear that this cap, could happen nu again se mai pot because they concentra la fel understand de a certain mult, nu amount of pot it. urmări o But then linie you get a to high istoriei school și and you've got frica, where people are coping with all pentru the că nu other pot things of înțelege entering decât puțin. adolescence. Apoi să zicem, But vorbim you may despre have liceeni teens withdrawing și socially, asta îmbinată finding cu it really difficult to make adolescența este o altă relationships, combinație. not able to Poate că se carry retrag out din punct de vedere social, responsibilities, încercând să-și anger, facă tot felul de hostility, relații. belligerence. We're going to talk about schools Nu later on, mai, I think, but poate very nu often vor să children aibă are responsabilități, labeled as the naughty se children at enervează school, repede. when in fact all Cel mai things adesea acting out their copiii trauma, and this is sunt the norm etichetați ca for și them. copii They are obraznici, not normal. dar de And I fapt think it's este important reacție la we trauma lor. fix that one. Yeah. So how Ei do nu we sunt help anormali families adapt to this sort of normal și or cred new că avem de normal rezolvat această of a problemă. life Și atunci that cum îi has had a ajutăm, great cum trauma ajutăm in it? Like, familiile în acest how do sens? we do that? I think just to carry on Cu from that privire, answer, de exemplu, we la do cineva care to a trecut realize printr-o traumă the foarte mare în long-standing viața lor. effects of the trauma, that it will stunt the Cred că emotional trebuie să ne development of gândim la children. efectele pe It termen will lung ale affect their traumei, behavior, their ability to self-regulate. So very often cum we're with a cum se 9-year-old who's behaving like a oprește 3-year-old. dezvoltarea copiilor, de exemplu. Their ability to have social relationships, their own sense Să of zicem, de self. exemplu, So all un of copil de 9 those ani are what care we're începe turning să into se help. And I'm comporte sure ca și un copil some de of the 3 things that ani. Nicole Felul în care does in her sessions relaționează
are addressing some of these things. Would I be right, Nicole? Yes, absolutely. And I wanted to come back to something that you said, Marion, that I Probabil că just Nicole ne va love. spune You mai mult talked în about the partea importance of ei, understanding. când va avea And you cuvântul. also talked about Da, how Marian, children, cum or spuneai I și think it tu, was you, or este perhaps it foarte was Nancy, important talking să about înțelegem. children not always having a voice and not being understood. And Nu mai I știu care think, dintre voi you know, sau I had Nancy. my own experience with this as a parent, with my children Pentru going through copii, the faptul că nu evacuation au from o Ukraine and voce, watching them. I think it's cred very că și din important for experiența parents, mea first of all, to personală, recognize what you văzându-i pe just copiii said, that this mei is cum au normal. trăit For me evacuarea as a din parent, Ucraina, it was very reassuring. I spoke with a child counselor early uh, on about my children, and his encouragement to me was, this is am normal vorbit for cu what un they have gone through. consilier, cu un It's not psiholog și something that you need to el be mi-a spus concerned about at this și point, mi-au because spus this că has just pentru ei happened. este What normal să becomes fie, să concerning aibă is that astfel de longer reacții și că nu term, if trebuie they să do mă not îngrijorez, change back to pentru că what este un used lucru to care be, tocmai s-a întâmplat. or perhaps at least Dar kind vorbim of come despre back from that în regression termen you're mai talking about. îndelungat. We saw Dacă ei that nu in se our vor own family, schimba but it takes time, and I think și dacă it nu takes își vor a lot reveni of din that acea understanding regresie, and giving children a voice, and eu recognizing this realizez is că ia not timp behavior just because they're și acting cred că e out, foarte but important because să le they lăsăm și don't lor know loc să how to express vorbească what's going on. And if you think about as a și parent să or le an adult, observăm how comportamentul, when we pentru have că ei nu gone știu through ce a se întâmplă, trauma, nu înțeleg. very often even adults Iar can't ca și un understand, părinte sau why ca do și I un feel the way I adult, do? când Why treci is într-o my body traumă, experiencing these strange chiar și adulții symptoms? uneori And so if nu you then înțeleg consider a de child, ce how se much simt cum more se simt, difficult for them to de understand ce am what is aceste going on simptome. inside of them. So understanding, Cu spending atât mai mult time un with them, copil va quality time înțelege with și them, which mai is one thing greu that we talk about over and ce over se again in întâmplă our hope înăuntrul groups. lui. And then listening Așa că e and foarte just being important timpul de calitate compassionate and petrecut patient cu with our el children. I think that's really the și să-i foundation, right? And asculți, then come those tools that să you're talking fii about. empatic. Mhm. Cred că asta And e I think, baza. sorry, Și go apoi on, Nancy. urmează I was just going to instrumentele say, I despre think care le-am too, menționat. Nicole's brought out about listening, and I think that's Scuze, one of the Nancy. critical areas Voiam să where spun we really do need to be că listening to Nicole our menționa children. And so many despre a times what we've asculta. seen is that children are dismissed. Este They're foarte not important listened să-i to. ascultăm And pe copiii so noștri. these Am behaviors that we're văzut seeing that adesea are că happening within children, foarte as adesea, în you've multe said, cazuri, are parcă îi just punem pe considered loc bad repaus pe behavior copiii noștri. rather than the fact that this Și is normal. cum ai So spus, I think that ei, listening and believing unii and înțeleg not că este dismissing doar our un children is comportament really critical. obraznic. Dar And I cred would că add e to that important the să-i importance of ascultăm helping și them să-i to credem, nu numai recognize and să know how nu-i to băgăm în seamă. name and respond in Da, healthy cred că e ways to their important și să-i emotions. ajutăm să I think, recunoască there's such a și să tendency to numească, hush să children up, răspundă la but nevoia when we lor, give la them that emoția voice lor. and we help them to understand, you're feeling Da, e angry ușor right now, să-i let's talk about hâșăiem that. What imediat pe could you copii. do? And it's okay. And I think that's Da, a really important înțeleg că piece ești to say to nervos. Hai children, să it's vedem ce okay to putem be să sad right facem. now. It's Și e okay that you ok. cry. It's okay to Cred că be este angry. And then o to give them o pace care le-o some putem da practical prin ways faptul că that le are spunem, healthy e ok ways of dacă expressing vrei să those plângi, e ok emotions, să so fii that they don't nervos, just feel that they have to pentru că keep le it all arătăm inside. metode practice și Yeah. sănătoase de And I a think depăși aceste sorry, go emoții on, Marion. și nu trebuie să Well, le I was țină just pe going to toate say, înăuntrul lor. following up on that, Continuăm, people Marian. say, oh, kids are resilient, they'll Voiam bounce să back. spun, But there comes a point. It's not like bungee oamenii jumping. spun, How far can you go and da, you'll bounce copiii back? poate dau în urmă. But if it's Da, nu not vorbim dealt despre with, we bungee know jumping, that if it's the reactions are repressed, then dar it dacă comes este out un lucru later cu on. So care we've got kids from the Syrian cu care nu lucrăm evacuation, și lăsăm sort of 5, 6, acele 7 years emoții behind, să and nu now it's showing aibă o up in reacție, cred school. că vor And avea there was a un very efect pe mai interesting, târziu, I just want to peste use this 5-6 quote. ani, de There's exemplu, a paper, I think we've poate got a reference ca to it, și în the mental școală health of să, refugee children. să And it says reacționeze traumatic diferit events pentru că și-a can have înnecat an atâția effect ani. on a child's De exemplu, emotional, cognitive and moral evenimentele development traumatice because they influence the child's self-perceptions and expectations of others. au de-a The world face is și au no efecte longer a safe asupra place. People are not to percepției be copiilor trusted. asupra celor din jurul său și am impresia că lumea nu mai este un loc sigur, că Their nu, whole nu pot avea well-being încredere în of oameni. what they are thinking has totally changed. So it's been shattered. Ființa lor întreagă The s-a world schimbat, doesn't make sense anymore. Justice is a not fost available scuturată de la temelii. anymore. And even their Lumea person of nu value
has been mai, shattered nu mai and nu mai face they sens don't nimic în even jurul lor believe that they're valuable to și themselves chiar or possibly even to God, propriile valori s-au because schimbat. trauma Nu mai cred că has sunt taken away valoroși pentru ei all of that înșiși și pentru Dumnezeu, security that they once maybe pentru că had. trauma le-a furat And I think acest it's really lucru, important too that we help siguranța children to, as asta Nicole said, pe care poate au name those avut-o cândva. emotions. Sometimes children don't even know how to name Cred că e emotions. foarte important, așa cum helping spunea them Nicole, to să-i really ajutăm pe copii recognize, să le pună un sometimes nume la children just say acea I'm sad emoție, or I'm happy. să-i But there are lots of ajutăm other să-și emotions that children recunoască. are experiencing that in helping Unii them to copii probabil identify spun, them sunt fericit, sunt is a trist, benefit in the dar long cred că e run. important să-i ajutăm să I identifice think too, I don't know whether acele Nicole's emoții, going to pentru că talk about but acesta parents, va but fi one un of lucru the benefic pe studies termen lung. that was done showed that so many of Cred the că parents Nicole of va vorbi these despre asta. traumatized children are Studiile themselves care au fost traumatized făcute and până therefore acum spun că unable părinții to sunt cope și with the ei children, to traumatizați nurture them și through it. I think sunt it said that they may incapabili be emotionally să-i unable to help ajute pe children copii și recover să because of aibă their grijă de own ei. trauma, and therefore the need, Și atunci, before we empower probabil că nici parents to ei help înșiși n-au children, putut to să-i ajute pe support the copii parents din to deal cauza with their propriei own traume. trauma issues. I guess, Și cred Nicole, that că also întâi ar plays trebui să into fie ajutat și what you're acei doing. părinți care au trecut printr-o traumă, Absolutely, most ca la definitely. rândul, We see rândul that, lor să poată să ajute pe especially in the copii. context of Ukraine's war. Da, A family has gone through this trauma vedem, together and has not just gone vedem through, și but în continues to contextul go through războiului this. din Ucraina. Whether you're living in Ukraine or not, and regardless of what O part of the familie de country acolo you're in, yes, trece there are different levels încă of prin trauma, but această everyone traumă is și chiar dacă connected and trăiești în involved, and so the whole Ucraina sau family nu, is being impacted by these traumas toți again trăiesc and într-un again and fel o again. anumită traumă, And I toată think that's familia, one of the beauties of what we're seeing din nou with și din the nou. hope groups is that parents are given the Una dintre frumusețile pe tools care le to vedem find cu stability in grupurile themselves, Hope but also I would e say faptul că practical expectations. vedem So că for an părinții example, one of the primesc things that we talk about in one session is cheile even if you can practice, just cum ar have veni, 5 minutes of quality a, time with one of your children, with each of your de a children, vedea 5 minutes in a day. cum să Start aibă with de-a that. face cu trauma și le And, spunem, in the ia-ți 5 minute beginning, cu copilul especially, tău, ia-ți 5 minute în fiecare everyone zi, was așa le spunem, just începeți cu asta. completely overwhelmed and La trying to, început, nobody knows even where they're going to sleep tonight or how to toți erau shower or eat. copleșiți, And so how can you also be thinking about something unii as dintre ei nu complex as știau emotional unde o să trauma for doarmă, your unde o să child? se So spele, helping them to kind of recognize unde it's să okay se to start unde să small. mănânce. 5 minutes. It doesn't have to be an entire day trip with your child. Let's start Uh, small, 5 E minutes, ok and să making încep that de la ceva realistic and mic. Nu practical, trebuie să fie so neapărat that they don't toată feel ziua then dedicată, discouraged that they can't reach some dedicată pentru a unattainable discuta goals, trauma. because you're right, Marion. It's just Pentru că there's so așa much for nici them to ei deal nu vor with fi on their own. descurajați, And of course, yes, that is the gândindu-se că other nu pot part of what we are îndeplini așa doing, ceva. is really focusing on the parents, because what we see, and I think I'm jumping O ahead altă a little parte bit, din but ceea what ce we facem often noi Quite okay, e să ne Nicole, just go. concentrăm pe părinți. Cred că what sar we often puțin see when prea we're talking about înainte. parenting resources is we are supporting parents to be parents, but we're not always supporting Vedem parents foarte to be desea când people vorbim despre and to be părinți, individuals. And how can, îi and sprijinim I pe think when părinți să we're fie talking about părinți a și nu îi sprijinim faith-based pe părinți să context, fie we talk a lot oameni, about that, about individual. pouring into yourself before you can pour Iar out to când ne others. And gândim it's that la same concept. credință în Eventually, mod we all burn out contextual, if we're not being înainte refreshed să dai ourselves. la And so alții, that's the other side, is e același providing very concept. Înainte să practical, dai la alții, simple, trebuie să te easy to împrospătezi tu pe follow tine. tools that can help you E find un some mod stability practic și today. simplu și Can you give us ușor some examples of those, de Nicole? urmat. Because I know as a parent, Îți poți it can găsi be hard to stabilitatea think, astăzi. how do I Ne how do poți I da look niște after exemple, myself, Nicole? particularly when I've got children Cred că ca și in părinte need? este greu Sure. să ne gândim la așa ceva. So one of Mai the ales things that când we talk am about over and un over, copil and care it will are be o no anumită secret nevoie. or surprise to any of you, is the importance of breathing Un lucru and despre care vorbim intentional breathing adesea practices. And there are a variety of types of este breathing, importanța, but generally we're talking about este diaphragmatic breathing. respirația.
and which is from the diferite belly, moduri and de deep respirație. breaths, intentional O slowing respirație prin down. So even diafragmă, counting, respirația there is din something for burtă, when you are respirare anxious or mai stressed. înceată. Actually, counting itself can be a relaxer. And so if you count, I'm going to Știm breathe că into the în count of 5, funcție and then I'm de going to hold it for 2 seconds, and then I'm going to breathe out to the count of 5. intensitatea And de you do stres, that. And dacă începi that să is a numeri, practical te thing va for ajuta parents, because you can și do that in atunci 2 minutes expiri anywhere când you ajungi la are. 5. And again, I come back to I'm Este also un a mod mom, and so practic if de I a have putea to go face lock în 2 myself in the minute. bathroom for 2 minutes. But the beauty of Și breathing is acum, it's din also punctul meu so de vedere ca beneficial și to our mamă, dacă am children. nevoie să mă închid în baie 2 One minute, of the common stau să mă ways to gândesc teach că children și to breathe, faptul you că îi can, pun pe tell copil them, să imagine you're respire blowing up 5 a balloon minute, and then e letting the air sănătos out. și Or benefic. imagine that you have a bowl of soup. This is what we do with my children. You're going to Le smell putem the soup spune, imaginează că so sufli that you can într-un smell how good balon. it smells, and then you're going to Cu blow copiii on mei it le so that it spun, cools down. imaginează-ți că ai And un it bol cu teaches supă, them, miros that ce, practice of simți ce bine intentionally miroase și apoi slowing down sufli. their breath. And it's very Și practical. There are învață other tools, many other o, tools that we o provide, but metodă that's one of my practică. favorites. So when we do Sigur, this sunt și alte intentional breathing, instrumente, what is multe that altele. actually Asta e una doing dintre favoritele within mele. our physical bodies, Nicole? Can you just Când explain that vorbim despre connection breathing for respirație us? intențională, Sure. So I'm not a doctor. ne poți explica, But Nicole? obviously it has to do with the Nu sunt doctor, oxygenation in the body itself. But a lot of it has to do with just that dar are de-a intentionally face cu slowing down. oxigenarea And corpului it helps to focus our mind and helps și to really cu ground us. a And încetini în so, mod intenționat, să you te can concentrezi sense in asupra terms of minții what tale. you're feeling and experiencing, it generally will bring about that sense of calm. Iar când te Just gândești la ceea ce simți și throughout your whole body. experimentezi, And one of the other îți ways va of aduce un doing that is sentiment de through calm progressive muscle relaxation, în which is when we întreg corpul. intentionally tense up specific parts of our muscle Iar groups in asta our poți să mai body. And faci we și typically prin teach that, start with your relaxarea toes and move your way all musculară. the way up. You tense up for a few seconds and then you relax it. And it allows you to feel Și in your body. facem This și is cu what I feel like asta when când le I'm spunem, de tense. exemplu, This is mișcați-vă what I feel like degetele when de la I am picioare. relaxed. And so breathing can have that same, showing us, teaching us, what does our body feel like? Și le What does our arăt mind cum mă experience when simt we când am are corpul slowing down tensionat and și când breathing? e That's not so relaxat. much a medical Și ce experimentează explanation, but mintea more of noastră atunci când the behavioral, încetinim prin practical, how we respirație. see it. Nu e Thank you. neapărat o That is explicație great. Marian, have medicală, you got ci mai some degrabă tips de as well? Like, how comportament, can așa we cum o be vedem. helping Mulțumesc, parents to Marian. prioritize themselves or to look after themselves as well? I mean, I Cum think putem that, well, I să-i wanted to make ajutăm one pe or two comments părinți about parents because we do know that să aibă grijă întâi the prima health of dată de parents ei? very much affects obviously the children and how they respond. So when we're talking with our parents, we need to find out, well, where are they Cu at? siguranță You că know, have they had reacția previous copiilor este PTSD? ca o urmare Or a somebody comportamentului maybe părinților. had a baby recently and so might have postpartum depression. Să zicem că poate Children cineva who a are avut un copil recent parents who sau underestimate are depresie what's happening in their postpartum. children, and the fact that they are also often coping with the whole thing of Poate sunt părinți cross-cultural care stress. subestimează ce se întâmplă cu copiii Because we're talking about, people who've come from Ukraine sau un to stres Poland or transcultural. wherever, from Afghanistan to UK. So De exemplu, vorbim despre even oameni care it's not vin just the din past Ucraina, traumas, din but it's all Afganistan în Anglia. exacerbated by everything else Nu sunt that's doar there. So traumele often they need trecute. somebody, I think, to talk to help them think through what's going on. Cred că e And nevoie I had a ca, sheet through și cred că ei recently, simt nevoia să vorbească cu linking to how cineva do we ca să depășească acest moment. create a sense of safety in our kids by what we can prepare them for. And this came from Cum creăm un parents sentiment going de back to Ukraine siguranță în and timp having ce to prepare pregătim the pe copiii children for that, noștri because that's another whole kind of can of worms that și we cum îi pregătesc, de that exemplu, we părinții opened with this. ucrainieni pe So I copiii think care se vor întoarce that înapoi. whole always Cum having to să, educate cum parents, I să think, coopereze before they ei help cu their situația. children. Stories, of course, are good. Cred A că lot e of mai the cultures degrabă, that I deal with, they're are great de-a on face cu storytelling. educația So părinților. where you can find
storytelling, that's really cu good. eu There's a lucrând cu little diferite called, culturi, ei How sunt You Peeling, um, and it's about various reacționează fruits foarte and bine la things that povești have și îmi layers that you place să le peel off. spun tot felul de povești. And as you peel off a layer, you come across something else. And you can even Știți, do that with peeling an orange or e ca și un whatever. fruct sau o legumă pe care tot o That sort of thing, I desfaci. think, helps. De exemplu, I'm o not sure it portocală. answered your No, I think we might get you to Cred put the că title of este that o book in the metodă chat care ar when we get to ajuta. the Q&A session. It sounds good, but I just listening to you really highlights we're not just Nerea, talking about a ascultându-te traumatic pe event. This tine, is a really complex trauma, isn't it? That people, nu families have vorbim, experienced, and as such, it nu is vorbim like doar this despre un eveniment traumatic, ci layers that we vorbim need despre to ce au acknowledge experimentat and diferite familii. be aware of. Yeah, I think Nancy, Da, sunt well, I was just anumite going, straturi I was de just care going to trebuie say să fim that, conștientizate, no, I've să le lost it. I'll come back to it. conștientizăm. Good, Nancy, I Nancy. was just going to ask Oh, you, am have uitat you ce am got vrut să some spun. practical O tips să or revin. something just in regards to helping parents care for their own trauma Nancy, and their tu own poți să ne selves? oferi ceva Well, I think one of the things, and this has to do with parents exemple helping despre their cum să children aibă grijă specifically. Many părinții times, because când e vorba children despre don't have traumă, voice, they don't even know how to put into words how they're feeling. And so pentru one că of the things uneori that we copiii nu found au really o helpful voce, is to ei nu have știu cum să children pună în and în cuvinte ceea ce draw a simt. picture. And then for them to be able Cred to că start to talk about Cred că that e picture. foarte interesant, And dacă you ar can fi foarte have the interesant să-i children punem pe draw a părinți și pe copii să picture deseneze of ceva what și they apoi have să-i punem să seen vorbească or despre what is despre hurting acel them, what desen, is painful, and then ceva begin poate to have them care au share about it. văzut And many times, even as we have și să seen vorbească dacă e parents ceva do this, dureros sau you frumos. can ask them after listening to the story, and I think Și am storytelling văzut și is really părinți făcând important, lucrul acesta, is to say to them după or ce to le the child, asculți are you in the povestea, așa picture? And then to have them point out, and many times ascultându-i pe people will ei say, și yeah, spunându-i, that's me right there. văzându-le Or desenul, I'm in the îi picture poți right here. întreba, And then to have them ești tu explain acolo în more. acel desen? But Și it poate să helps spună, them in da, eu processing sunt. what they have Și been apoi, going through, dacă what they have poți seen, să-i întrebi dacă even vor their să-ți fears, what explice they're mai afraid mult. Și of. And cred că asta îi I think, ajută as să Miriam said, proceseze is people are going back. I mean, we're continuing to talk situația about prin care au trecut. ongoing trauma. Și cum spunea și As Marian, unii families oameni go trebuie back in să se and they întoarcă begin to înapoi și see the cred că trebuie să devastation vorbim și despre of traumă what's care happened. continuă, pentru că familiile se vor It is întoarce layered. și It's just layer sau s-au upon întors și au layer. văzut ce So devastări I think au avut drawing loc acolo is just a really și cred că practical, and the totul ajunge breathing la nivel de exercises straturi, are strat după very strat. helpful with children. Thank Și cred că you. și exercițiile And acelea one de of the respirație ajută foarte mult. I just want to we've just had a wee note from our translation team just to remember to not get too carried away with our speed of our talking. But Vreau I doar just să vă wanted to amintesc go on to să you, nu Nicole, uitați de anyway, and traducătorii just noștri că ask, voi aveți o could viteză you anume. please kick us off? What are Nicole, some vreau să mă really întorc la tine și să te practical întreb. tips to help parents help their children? Maybe you Să can ne start with some dai of the ceva ponturi practice, physical cum tools își or ajută sau Sure. cum își pot ajuta So părinții we do copiii. kind of break down our tools into different categories. So we have physical tools where we'll talk about just things that are very Noi simple, avem really, diferite like healthy categorii. diet, healthy sleeping habits. We do talk about some specific Vorbim foods despre, that de are really good exemplu, for positive despre hormone un somn development bun, and promotion. But then also talking about our social de tools, exemplu, which despre a mânca are ceva a lot bun, of, specific. talking with other people, like Și apoi Miriam vorbim was despre sharing, instrumentele when you feel sociale care au de-a alone, face cu I'm sorry, I'll slow down. faptul de că When we e feel bine să alone, vorbești cu it makes cineva it that atunci când much te harder simți to deal singur, with all of these voi things. încetini. And just a side note, I want to just kind of throw in there, when we're oftentimes E when we are ușor, e mai thinking ușor about the când situation, we vorbești cu forget cineva. that
people on, Ukrainians, on top of all Adesea the când ne war-related uităm la această trauma, they have all the situație, stresses of de normal exemplu, life too. ucrainienii, So I was speaking with pe lângă a traumele woman who works războiului, with me, and she's au located și in acel Ukraine, and I'm stres de asking her, how are you trăire doing? How do cotidian. the sirens affect you? Are you feeling okay? And she Este o said, femeie the sirens care don't bother me. It's my locuiește family relationships, cu mine și o So întreb cum ești you forget sometimes that they have all that to deal și with as spun well. And so sometimes it's sirenele nu supporting mă them mai in that. deranjează, So ci I părinții may be mei, talking with someone, situația and rather lor. than talking about breathing through Și an uneori air ei au raid nevoie siren, de you might be sprijin în talking acest about, well, sens. let's talk about healthy boundaries in your Și relationships. atunci le spun So it is that relational piece să of really încetinească getting și to know să people and having that își relationship and stabilească supporting that niște relationship. limite. And then in terms of more specifically helping our Și e children, foarte important să I love sprijin o the idea relație of play and drawing and, to help and și să ne storytelling, ajutăm în mod obviously, specific yes, părinții wonderful for noștri children. prin joacă, Because we've been desen, talking tonight about emotions and helping spus de children povești. to recognize their emotions. We have a drawing Și activity pentru că that am we vorbit despre encourage emoții parents to do, where they și draw cum să-i a ajutăm pe little, copii să body, și and then they recunoască have maybe emoțiile some prin sticks with desen. faces on them, and the child draws different emotions on, a different emotion on each face, and the child can choose which face De matches their exemplu, un desen în emotion. care And it helps, it's a way for the îi child to facem o față express and mare, also un connect cerc, with the și parent or pe acel caregiver cerc să by pună helping diferite them to express those expresii emotions faciale, de and how they're tristețe, doing. So those are a few of veselie, our depinde. Și tips. atunci să își aleagă el I hear you pick up una on dintre the, emoții. the Acestea importance sunt câteva of din ponturile relationships noastre. and connecting back in. And I know, one of the things that does happen when we experience trauma Spuneai is despre that we shut importanța down relațiilor we și tend to conectării disconnect, relațiilor. and we disconnect, emotionally, we Da, disconnect cel mai distance adesea, in atunci relationships. când So avem de-a this is face cu o a traumă, huge de part of obicei the healing ne is actually deconectăm. helping create that reconnection, isn't it? Of Cred că este creating that space of face parte din connecting back vindecare. with relationships. Marian. I think Dacă te conectezi prin relații. Were you going to ask about the relationships? I mean, I think a couple of things really. Obviously, we're thinking about Ukrainians going back home and Vreau să spun cu privire la relații câteva lucruri women who are going cu back to ucrainienii, de men exemplu, care se întorc înapoi acasă that they're not the same și people. la ce se So there's a așteaptă whole când se întorc. restoration thing in Cred there, că and for the sunt children traumatizați. Nu cred as că mai well. pot I fi mean, with the aceiași children, oameni. we use emojis, Cred că e nevoie de paint different restaurare, expressions, atât and you pentru ei cât circle și the pentru ones that you copii. think are you, and get them to do a first aid kit. What helps you when you're sad? What would you put in your first aid kit? And Da, să sometimes it's a zicem, de picture, it's a exemplu, piece of music. But again, dacă trying to am help avea la noi o think, foaie well, pe what can care I sunt tot carry fețe with din me? alea What's in emoji care să le my kit that încercuiască I can și carry să with spună me? cum se simt, But I think the whole relationships thing are cred că i-ar just a ajuta huge să se issue on deschidă și how să you vorbească maintain relationships, despre cum se restore simt. relationships. All of that is a big thing. Și cred că în Nancy, I think you acest wanted to. mod putem să restaurăm No, I was enjoying what relațiile. you were having to say, Marian. Nancy, tu vrei să spui Yeah. ceva? I think that's so true. Mi-a is plăcut ceea ce ai just spus, Marian. being connected to someone that can listen. And Cred că e I don't know, I adevărat. think listening is so important, even with our Faptul că parents. te poți conecta cu They cineva need care somebody poate that doar they can asculta, talk to and share with chiar și cu what is părinții happening noștri, with the children, what is happening și ei au nevoie in să their aibă pe lives cineva as cu care far să as what's going vorbească on, even in their world. ce se întâmplă în viața So lor, I think that's so true. în lumea lor. And I think the other people, we have to involve the schools. Cred că e Yes. foarte I don't know adevărat. what it's like for you guys, but trying to get into schools Și in cred UK, că we've got large școlile percentages. It's really pot fi hard. But implicate, if you haven't got a school, if the school doesn't understand, there was a whole piece done on this, and how uniquely placed the school is to enhance resilient behavior and a social adaptation if the school understands
the nature of the Am trauma. avut Go back to the în understanding. Anglia niște școli School is a wonderful place to learn and develop că e peer foarte important ca ele să înțeleagă a link between aspectul parents and traumei. community. The school Este can un kind of loc important anchor and can protect children unde who se are at poate risk. face legătură între But without the părinți staff și having trauma copii, training and understanding what's going on, ele pot proteja and copiii having some care child-friendly sunt în situații materials, de the risc schools can't actually perform that role. Sorry, translators too fast. și cred că putem Marian, și ele Marian, pot I avea și totally agree materiale with you. One of the prietenoase things that cu we have copiii. done is to be able to go Sunt de acord into cu tine, schools Marian. and in their teacher trainings, be able to have Da, sessions noi on am children fost that have prin experienced școli bad și am things or vorbit cu children that have profesorii experienced învățătorilor. trauma. And so many times I've heard Acolo au teachers fost say, copii I care au just thought that experimentat child diverse tipuri de traumă. had bad behavior. Am auzit And profesori spunând, instead, really, what that child has am been crezut că through e has doar been un trauma. copil care are probleme And de so comportament. really informing and educating Dar, de fapt, teachers acel and parents copil a trecut printr-o is a traumă. start to Și educăm și învățăm recognizing pe that our kids do profesori experience trauma. și pe And părinți cum să recunoască we've seen a great faptul că impact uneori on copiii being able to noștri, do de fapt teacher copiii training. noștri experimentează o traumă I think another avenue to reach schools would și also be îi through învățăm school pe counselors profesori cum and să reacționeze. psychologists, because they obviously have that buy-in already to the Cred că și topic. prin But I consilierii like și how, psihologii Nancy, you're școlari, kind of coming cred că pot full circle ajuta. back around. We're talking now about understanding and listening to teachers and parents too, because they don't Nancy, necessarily cum spuneai, realize what's going vorbim on, acum despre and cum they have their own asculta set of pe struggles, profesori și pe understandably. So it's învățători, pe kind of, copii, and the relationship, it's all kind of și ei au interwoven. propriile lor provocări. It's really highlighting that importance of, Și din nou trauma-informed revenim care. la The relații. basic premise of trauma-informed care is being able to change that question instead of looking at a child and going, Și oh, why are you acting like that? That behavior's decât să ne annoying. uităm la un copil și să And looking at spunem, them oare as a de ce naughty oare te child is comporți to be așa? able to look at them and go, Mă enervează comportamentul what's tău happened to și you to probabil cause you to act in that e way? mult mai And that's not indicat an să te uiți la un instinctive copil și să question that we înțelegi ce ask, s-a but fi it is so întâmplat și să important. văd And I cum think pot să mă if relaționez that's la the tine. only shift that an Dar nu educator vine can din make, is instinct to be asta de able to obicei. hit pause before they react and think, I wonder what's Oare happened este to singura cause this mișcare behavior. sau mutare care o Then I poate think face un that is profesor? a huge step forward. I talked over Se someone. poate Was oare that you, întreba, oare Nancy? de ce se Sorry. comportă acest Yeah, copil that's așa? okay. I was just going to Ce say pot too, face? we have Nu știu held care dintre trauma voi ați healing spus. camps for children. And what's been amazing to me is the children Noi have am făcut tot felul de gone tabere de through vindecare pentru a copii. camp with us for a day camp for a week. And then when they have gone, I mean, they go home every Copiii care day, au but fost at cu the end of noi the camp, prin we've gone tabără, back into the community and said, so merg what are acasă your în fiecare children zi. telling you? What are your children saying? And for the most part, Dar noi what we are mergeam finding is the de parents fiecare are dată când se telling termina us tabăra our la children final have în comunitate și totally, vorbeam cu părinții. in many cases, totally changed. But we want to hear what you've taught the children Și to mulți us. And părinți au so spus it's given că us this great ne spuneau opportunity că to de go fapt in copiilor s-au and schimbat do foarte trauma mult. healing with adults because of what the Cred că e o impact that they have seen oportunitate in their foarte children. And faină so, pe care I'm care often poate fi reminded abordată that the și little în ce children privește shall pe lead them. adulți. And we see that even with trauma healing and how the whole Eu family is stau uneori și mă affected, not gândesc just că acei one copii person, but I mici think Nicole vor fi brought mari this și up. vor The pleca. whole family is affected. We have a tool Cred that că we Nicole use to spunea with adineauri că what I toată call the lumea carers, dintr-o the familie e carers and the afectată, nu helpers, doar not copiii. necessarily the professionals. Have you come across PLACE? It's an acronym anyway. It's talking about how do you approach these children? How can you? And so P stands for playfulness, having a light, reassuring tone when you're talking to children. So P
keep off the heavy stuff. The L is Vorbim despre love, cum unconditional reacționăm atunci love când to vorbim cu whatever copiii, să lăsăm la o behavior parte ce ține is de being displayed greutate to și you, să le arătăm o dragoste unconditional love. necondiționată, oricare ar A fi is the comportamentul acceptance of the feelings lor, beneath the să ei behavior. să vadă You că have tu a iubești right to feel necondiționat angry, și să sad, îi whatever, accepti. bitter, all that sort of thing. The C is Uh, curiosity. să le spui că e Raising ok someone, I să simtă wonder what would mânie. happen if. I wonder how you might feel if. And Mă întreb ce letting them s-ar fi finish the întâmplat sentence. And dacă. then the E is Mă empathy, întreb ce just s-ar being întâmpla dacă aș emotionally simți așa. available Și îi to the poți child învăța pe ei that's cum să termine in need. această And I think that's quite a nice frază. little cameo to help people understand how they can. Can you just go through those letters Este again, un joc de Marion? cuvinte Yes. care l-avem aici în limba Place. engleză cu So care, cum am P is început. playfulness, the light, Hai să reassuring trecem tone. peste aceste Love, litere. unconditional love. P de la Acceptance, playfulness, accept care the înseamnă feelings joacă în beneath engleză. the behavior. L de la love, adică dragoste. Curiosity, Acceptance, I wonder adică if- acceptare. And empathy, being emotionally Curiozitate, available to the curiosity. child. Și E de la And then working empathy, out, adică again, it's all empatic. these, Să I fii think we miss out empatic often in the din West punct de on vedere rituals emoțional. for dealing with things, we Este un don't joc do de it. When a lot cuvinte. of cultures do, they will go through rituals. So with teens, Nu I facem, don't know if I've shared this nu on sunt another anumite webinar, but ritualuri prin care dealing with trecem. bitterness Poate and sunt grief, unele culturi grief care leads to fac bitterness. And it has to be anumite dealt with. chestii. So with our teens in various Tristețea contexts, duce I've la done amărăciune you have a dacă big nu bar of este water and tratată la antacid momentul tablet each. potrivit. And grief is like you can talk about when you've got antacid and it eats Dacă away ai, your stomach. You dacă take ai an o antacid apă tablet to și pui dispel o the tabletă de acid. acid, And so we say, well, this antacid tablet dacă iei acea signifies tabletă the bitterness, the și o badness about the pui, grief you've got. o pui But at în some apă, point you have to let go of the bitterness. When you're ready, not ne necessarily now, imaginăm you și can le put spunem the că tablet acea in the bowl of bomboană water. care se And you dizolvă can în see it apă e fizzes. I mean, there is a tristețea. physical Și thing dacă o that pui you în can apă, se see. dizolvă. And I think the more we can explore Și that se sort of vede cum ritual, face both with adults actually and buline. children, it helps. Cred că dacă le oferim această imagine și adulților Nancy, și I know when copiilor, we pot să were înțeleagă mai bine. talking about this Mulțumesc. a couple of weeks ago, you shared a story from your time in Liberia. Would you be able to Nancy, când am vorbit acum share câteva that with us? săptămâni, I think, ai vorbit un pic și following despre on even with timpul Marion, I petrecut de think when tine în she's talking Liberia. about rituals, one of the things that we have seen is that, it's a normal response to doubt and to question God. Cred că And ceea ce am văzut cel mai we mult need to help people understand and recognize that's normal este also. faptul că s-au And when people recognize îndoit that, foarte it mult helps them to again cu walk through privire the la Dumnezeu și process. cred că So one of the things e that ok we să have le spunem taught oamenilor că not și acest only aspect este adults, normal, but children is how to lament. iar And acest it lucru has nu l-am proven învățat, just to be nu an i-am amazing i-am învățat tool. și doar pe And adulți, ci so și pe we copii. will often take adults through Psalms 13, and we help people to recognize that even as lament is in scripture, so many Vorbim of cu the Psalms adulții are lament și trecem Psalms, prin and Psalmul other 13. portions like Lamentations and Jeremiah and so on Mulți and so forth. dintre But psalmi sunt de helping plângere, people to la fel ca și understand plângerile it's lui okay Ieremia și alte to be pasaje able din to tell Scripturi. God really how they're feeling, and just Îi to ajutăm really pe pour oameni să out their înțeleagă hearts că to the e Lord, ok and să îi looking spună lui back on Dumnezeu his cum se simt faithfulness, where și he's been să faithful in the past, își pună and inima și how sufletul înaintea lui they can look Dumnezeu forward to the Lord intervening și and le working spunem in că El their a fost lives credincios și în even in the trecut future, even if they don't feel like it that very day. But with children, și că El va we lucra în give viața them the lor și pe freedom to viitor, chiar dacă say it's li s-a not părut că fair, n-a fost God, ei în acea zi, and to allow them iar copiilor to le dăm libertatea express să spună their că feelings nu trebuie să and se teamă de just Dumnezeu really sharing
that it's not fair that și că my îi father pot is at the adresa front line or sentimentele my lor. mother is at the front line. I received a message even this morning Și să from spunem că Ukraine, mama și tata and sunt acolo în prima Victoria was linie. just sharing how people Am are primit hurting, that mai devreme din so Ucraina many of the children have been left with nannies, un and mesaj prin both of care mi se their spunea cum parents are on the oamenii front suferă line, acolo și cum mulți and just how it's copii au rămas cu okay for the bunicilor kids to say pentru it's că not mama fair, și tata God, sunt acolo în and to prima allow linie them to express those feelings to the Lord. și e So ok pentru copii să we spună found nu-i that corect, has Doamne, been very și helpful, e and ok just să-și in adreseze helping aceste sentimente the către church to Dumnezeu. support where they are able to do that. Și sprijinim biserica să-i ajute pe ei să găsească punctul în care se află ei. Tool to be able to give someone permission to say that, even as an adult. I think there's many times Este un instrument foarte puternic să poți spune acest lucru chiar și către un adult. Probabil și noi ca și adulți spunem de multe ori, Doamne, nu-i corect. Și faptul că îi învățăm pe copiii noștri să spună acest lucru, cred că este minunat. Last week, and in the refugee camp Am that we fost într-o were in, tabără de refugiați we săptămâna shared and trecută taught and facilitated lament. And the next day when people came back with their și laments, am they vorbit și shared with am us, it is too facilitat painful for un us to even moment share our de laments right now. plângeri. Și ne spunea, I found that, este foarte greu chiar și să ne just plângem. really a great tool, as you said, as people have been able to just really pour out their hearts to the Lord. Și am realizat, așa But cum ai at the spus și same tu, time, it can be că very painful, e especially așa with de the ongoing minunat trauma ca oamenii să-și that they poată are vărsa going through. inima înaintea lui And Dumnezeu, as we all know, având în vedere trauma o doesn't traumă prin just care heal continuă să treacă. overnight. It Și așa takes cum a știm cu long toții, time. And for people who trauma nu se have vindecă been peste living noapte. with moral Ia un injury mult in a timp. trauma, and PTSD, of course we know it's Iar a oamenii greater care au fost length of traumatizați și time din that punct de people vedere take in dormat, healing. moral, au nevoie de și mai mult timp de a se vindeca. I don't think we should underestimate too in some, this would not probably be true of the Ukrainian situation, but even within the refugee context or Cred că în situația cu ucrainienii nu ar trebui să subestimăm, dar chiar și cu povestea refugiaților, de exemplu, ei de obicei poate trăiesc un conflict în contextul lor și conflictele există peste tot în lume. Nancy had been to a refugee camp, and therefore we've got people that it's not just when you leave. Acum mă gândeam, cum spunea Nancy, că a fost într-o tabără de refugiați. It is again, as you say, Sarah, that multiple thing. And most of the studies that have been done on Este ca și o călătorie, de unde pleci, unde ajungi. Și studiile s-au făcut multe studii asupra copiilor. A British organization talked about trauma sensitive practice for use with children in care. Este o organizație britanică care are de a face cu îngrijirea copiilor care trec printr-o traumă. And I think, Marian, you are so right. There's so Dar many cred că nu other sunt traumas that suficiente people are studii. experiencing. I know that we've had the Marian, așa stories cum of spuneai, those sunt leaving the diferite Ukraine traume and Russia, pe care le trăiesc and oamenii. not, well, wherever they have De gone, exemplu, but cei we care know of pleacă din some Ucraina families și that din went Rusia, to Turkey, and they were oriunde au settling into plecat. Turkey, and then that horrific Unii știm, de earthquake exemplu, că au happened. plecat în And so Turcia you've got Ukrainians și se and stabilau Russians that are acolo both și ați there văzut, de in the exemplu, midst apoi s-a of this întâmplat whole acel other cutremur trauma that they're going through. și iată And so, ucrainieni și as you've ruși said, I love aflându-se într-o altă the name of traumă, the book. trecând printr-o altă traumă. How are you feeling? Așa cum Because ai spus, îmi it's so plăcea true for just
not only Îmi children, plăcea but cum for adults. spuneai despre acea It's imagine like de that a onion, you know, that just curăța, has a layer after desface. layer after layer of trauma. Și nu e doar pentru I wanted copii to și ask pentru adulți, ca Nicole. și o Nicole, ceapă, you've got strat după these strat. um, Așa este și trauma. courses, activities. Nicole, What I mean, we're now 18 months down the line, and people are still. Have you? Is there a development? Is there something that people go on to? What acum happens după next? 18 luni, We initially had 4 ai sessions, dezvoltat ceva? and the Se first întâmplă kind of ceva? wave finished the materials and Da, am started avut, asking, can we go back am through it a început cu second time? 4 Can we, is there secțiuni. more? And so we developed an additional 6 sessions. So now we Unii have a ne-au total întrebat of dacă eu 10. pot să mai And treacă o we've dată prin really acest seen material și atunci just am mai the dezvoltat very încă organic growth of 6 more and more groups. But secțiuni și within acum that, avem you're asking 10 about what about after? I hear from și avem multiple tot mai multe facilitators. grupuri. Well, our group is done, but we're Dar still apropo de meeting once a ce se week, or we're întâmplă still getting după, together, and you know, and avem you're also talking. I facilitatori always speak so multipli, fast. Marian, you also spoke ne about întâlnim, ritual, and I've seen multiple groups, totdeauna even though this vorbesc is not repede. really a requirement, but multiple groups who set up a graduation ceremony of sorts at the end of their sessions to really recognize the work that they have all put into this. Sunt So, diferite yeah, I would say grupuri care ongoing au un fel de relationships, and then ceremonie people la just telling finalul other people sesiunii about it, and then we end up having more and more groups and more people wanting to be trained. And și, de exemplu, yeah, acei and it's oameni very spun la exciting. alți oameni Is și there atunci also a avem peer-to-peer alte grupuri care vor ministry să that treacă grows prin out aceste of it? sesiuni și este foarte Yes, and that is also încântător. growing. So we were just speaking today about how Există everything o started just interrelaționare? very Da, quickly and este developed în very quickly creștere. because of the situation. We didn't have time to stop and, you know, step back and Am really văzut cum a plan crescut foarte strategically. repede We just had to get datorită something situației. going. N-am avut nici vreme să ne So, but now we're kind of oprim și să again 18 planificăm months strategic. A in, trebuit trying să to look at what can continuăm. we do better, even better. And one of the things that we are doing is A further trecut developing deja the support for 18 the luni și facilitators. There acum is începem some să ne gândim ce already putem in face place, mai but we're bine, looking at how to even increase that to avoid cum putem burnout să-i and to sprijinim really pe support those facilitatori who are so terrifically caring for și others. Thank you. cum să-i ajutăm să nu se epuizeze ei înșiși So și cum friends, să poată să I aibă think grijă de what we're going alții. to do now is bring our Mulțumesc. formal sort of conversation to a close and then open up for a time of questions. And audience, if you have any Cred că ne questions at all, apropiem de please do încheiere feel și ne free to apropiem de put them in momentul de the chat, întrebări. and our wonderful Cei speakers care ne will ascultă, dacă aveți will întrebări, answer vă rog them. But frumos să le puneți as în we chat. close, Marian, Nicole, Nancy, I have one Și more question for you, vorbitorii noștri vor and răspunde. that is, Marian, Nicole, could Nancy, you mai am o please întrebare pentru close voi. by sharing one or two take-home practical tools Puteți încheia prin a and împărtăși a resource that you recommend? And I'm just going to câte say that we două will be instrumente posting practice a document sau with resurse some care le puteți resources in the recomanda. chat shortly. Vreau And doar să vă also following spun up că via email. vom So if you don't posta, capture all, oh, there it is. So if you don't capture everything that has been mentioned vom posta tonight, aici we și will follow up resursele, with that. So one or two really pentru că dacă take ați home putut practical nota tools tot and the despre ce s-a resource vorbit în that această would be seară, helpful. veți găsi Nancy, în let's acest start with you. fișier. Well, I love our Vă, material called vă Beyond ascult, hai să Disaster. începem cu tine, Nancy. It's been of great use in Mie îmi place various materialul traumatic care se numește Beyond situations. Disaster, adică It's dincolo de really dezastru, designed to help people stabilize și vorbește despre and diverse then situații to traumatice. just to help Îi them ajută pe oameni before we come and să do se a healing group with stabilească, people. să stabilească We nivelul have material emoțional. for children and for teens, Îmi and place the teen să material is called organizăm un grup de Unstuck. vindecare la nivel And emoțional. Unstuck can be used with adults too. It's got some great tools in Avem it. ceva material și And pentru so I adolescenți guess care se those would numește probably Unstuck, be adică the care se the dezlipește. resources that I think would be very, very helpful in this time. It's been translated in Ukrainian, Polish, Alte German, resurse Russian, și cred că aceste resurse and sunt many other poate languages. But foarte de since we're really ajutor.
și sunt specific, traduse în sorry, since germană, we're really rusă și speaking încă câteva limbi. to our Ukrainian friends. I Scuze. wanted to let you know Dacă that tot it has vorbim been translated in despre those prietenii languages. ucrainieni, Website address, Nancy? vreau să vă So spun just că a fost put it into tradus și în the ucrainiană. Yeah, let me just put it in the box. in Nancy, the ne chat. spui Okay. adresa? All right. And Thank what you. can you just O voi before you scrie do that, aici. can you just give us your one or two O voi scrie aici home adresa. practical tips that we can share? Well, I think for one thing, Uh, I love the Mm. fact that Marian brought out place and just love and acceptance with the children and Îmi with place ce families. spunea But I Marian just think one of our main despre things that we dragoste și need to do acceptarea is to copiilor și listen to familiilor. people and to allow them to share their heart Cred and că their unul din story and cel mai importante without lucru pe care îl judgment putem face este să and ascultăm pe oameni just to be able to be there fără when să-i people are judecăm, hurting so deeply. Thank doar you. să fim acolo Nicole, când suferă atâta. Mulțumesc. what are your Sure. Nicole. take home tips and a resource that you think is great? Sure. So we didn't talk a lot tonight. Ce dai I pentru think we acasă ran ca out of și time resurse? to talk about grief. But I think grief is a really important. Cred că datorită timpului n-am mai Marian ajuns să touched on it, vorbim but despre grief is a really important tristețe. part of the process of healing through trauma. And Marian so, cred că a vorbit puțin helping our children and ourselves și to despre process our grief in aspectul de healthy ways. vindecare al traumei You know, recognizing and honoring the people or și cât este de important the să things trecem that we peste have lost, tristețe and recognizing that in the context of war and refugee situations, onorăm ceea ce am pierdut în contextul războiului, de exemplu, sau al refugiaților. Pierderile adesea sunt ascunse, nu sunt vizibile, poate chiar și indivizile pot identifica cu greu. Poate vorbim despre casa ta, familia ta, comunitatea ta, pierderea identității. De exemplu, cineva care era înainte un doctor și acum să zică, uite, nu-mi găsesc nimic de lucru, stau aici. So many of those hidden losses, which are very important for us to recognize Adaptabilitatea and honor. And then I think culturală the most beautiful part of grieving is este finding foarte important sense, să making recunoaștem și sense să and onorăm in your grief. fiecare And for aspect me, what was și a really găsi un powerful when I started sens learning more about grieving was al realizing that making amărăciunii care sense does s-a not creat, mean al I have to tristeții get tale. or will get an answer as to why something happened. And there is Și this chiar dacă are, torment of why, poate te gândești că e logic, so many of us are asking this again and again and again, why? And there is not always nu an trebuie să answer. te tot And întrebi de there ce, is a de ce, level de of ce, de ce, peace in coming to the și place să te where you tot întrebi say, din I nou. won't have an answer, but I can grieve what I have Este un lost and I can nivel make sense in the de new pace reality la in care which I trebuie find să ajungi. myself. The new Și te relationships gândești, or the same am relationships that have now pierdut, changed. dar So I este o think nouă realitate în recognizing care and walking trăiesc. through that grieving process with Am patience. aceleași relații, dar le trăiesc într-un And then mod in terms diferit of și trebuie să resources, the trec Hope groups, prin acest moment I de think amărăciune was cu was răbdare. the email address included, Sarah, in that Iar în document ce that you're sharing? privește partea practică, mă refer la grupurile We Hope. are with World Without Orphans, we are currently Vom verifica winding down a documentele. research study that we're doing in participation World with Without Oxford Orphans University, and we're transitioning from a face research to un a program studiu perspective. So we're looking alături at de how to really Universitatea expand Oxford those groups for Ukrainians, both in and și ne outside of gândim și la Ukraine. un But program also, în I'm going to perspectivă share this tip și să in vedem cum putem extinde in acest the chat program there. atât în Ucraina The cât și Hope în groups actually afară. were developed based on a series of very shorter parenting tips, which I think are fantastic resources Grupurile in a Hope crisis situation. s-au format People who are on the move. They're very short, prin a da they're very ponturi către simple. părinți, The website that I have there, în mod tips are in specific English and in pentru Ukrainian. They cei are care evidence-based and used stau într-un all loc over the pentru world. puțin They're timp. parenting tips. Sunt în engleză și în ucraineană. Thank you so much, and thank you for bringing up Sunt that ponturi pentru connection părinți. about trauma and grief and the importance of Mulțumesc allowing foarte the mult. grieving
and acknowledging that grief. Thank Și you for mulțumesc că bringing ai that. vorbit despre Mariam, your importanța take-homes, please. de a I was thinking, I mean, conștientiza I try and put some amărăciunea things și a in the învăța să o chat because depășești. I Marian, think there's tu? three things that we need to prioritize, which is not tools, but the importance of Voi helping pune aici în parents through their ferestra own de issues, chat. being present with them, and sometimes they will need some help with parenting skills. Importanța de a ajuta pe Parenting may be done părinți differently, să and they've fie never parented a prezenți child through that. So I think that's really important. prin abilități de Providing help părinți. and for the children whilst you're doing that. So Parentingul having poate creative fi făcut resources diferit and activities for children, and getting children into good habits, și because very cum often să creezi bad resurse habits în a-i develop, ajuta even pe kind of in copii, eating issues. And then the cum să whole trauma înveți pe awareness copii training for obiceiuri bune, schools, pentru că caregivers, uneori churches, you know, we've got dezvoltă lots of churches obiceiuri mai involved, puțin and bune. often not understanding, having a clue really about what's going on. So I think some of the materials that are Sunt around multe about biserici care se Nicole implică, referred to third culture kids or dar poate n-au cross-cultural kids. idee There's a lot of stuff about that. ce se întâmplă de That fapt. I think applies to these children because they are living cross-culturally, albeit with trauma Sunt as well. multe, So we can put sunt multe biserici some care things se on that. ocupă I'm going to cu add, I've got copii a children's care vin din workbook, which diferite is more culturi. general, that I'm very happy for people to use. I'll kind of make that an attachment. Am And there's a o whole, carte, might be worth having a whole list of the resources that are out there about o TCKs, voi because a atașa lot of them have aici, actually very care o pot practical face tips disponibilă. to help. Și mai sunt And the și thought of pilgrimage am o altă too. Can I listă add that I think pilgrimage is another ponturi. very, very powerful image, particularly if you're dealing with believers. You know, we're all supposed to be on a journey, Un not alt gând de stuck rooted where we pelerinaj, cred are. că este un And I instrument think puternic. exploring that thought of the people on the move, Toți, and with Hebrews, you know, a city that toți cannot be trebuie să seen. ne gândim ca și It's creștini. what Nicole goes Noi on suntem about. You know, pelerini, we may not suntem understand it mereu în this side of mișcare. eternity, but there's a journey in place. Și așa cum spune și Scriptura, da, probabil că pe partea asta a lumii nu o înțelegem, dar vom înțelege în eternitate. Mulțumesc. Mă uit aici în chat. Era un comentariu. Este metodologia HOPE disponibilă? Este un e-mail acolo ca să te poți conecta cu Nicole. Dacă sunt probleme, îmi scrii și atunci vă ajut. Mai avem o întrebare de la Jennifer. Știu că părinții dar credeți că poate cineva din afară ar ajuta mai mult? Where caregivers are traumatized, then it's very, very important that there's somebody else who's stepping up and stepping in to be emotionally available. So, you know, cred că așa cum am spus și mai înainte, cred că e mai important dacă cineva care îngrijește copiii și cum am vorbit și despre înțelegerea culturală, aspectul cultural, cred că e important cine pășește și cine trebuie să iasă afară din aspectul de a purta de grijă. And so if a child is experiencing Sunt trauma symptoms and the parent mulți is not care sure nu what to do, știu then I think despre it's extremely traumă healthy to și get nu help știu că au outside experimentat o of the traumă, nu family, știu whether care sunt that's simptomele a unei child traume, specialist, counselor. I think the dar cred că situation este it depends on the situation foarte who ok you să want primești to ajutor go și to, din but I afară. absolutely believe in the importance of parents getting Cred că, education for cred că themselves on depinde și de this topic. situație. Nancy, have you anything Dar cred că e foarte important ca și No, părinții să I primească agree, educație în and acest sens, especially pe acest topic. sometimes with teenagers, Nancy, it's vrei să really mai adaugi important. ceva? They're going to want to be able to talk outside of Cred că uneori cu outside of their adolescenții parents, and so
I think it's important, as Nicole E said, to be foarte able to important have them ca lor reach să le into permitem să vorbească people cu that can help. cineva din And afară, în I afară de think it's really părinți, important too, although sometimes our churches have not been well și să-i ajutăm să vorbească cu well oameni care îi equipped, pot ajuta. but I think that there's a way that we can equip the churches also. Poate, da, bisericile n-au fost bine pregătite, dar cred că cred că și biserica poate fi un punct de ajutor. With youth work that I've done in the past as well, just the importance of young people, of children and young people, particularly I think as they sort of hit preteen and teen, to be able to have relationships with a safe adult that's not their parent, because sometimes there are things that young people will Am văzut din experiența mea că este foarte sănătos pentru tinerii și copiii adolescenți. Este mult mai ușor să vorbească cu cineva pe care nu-i cunoaște și mai ales dacă este vorba de traumă. Poate dacă mama lor întâmpină greutăți. I think there's also a balance Cu siguranță cineva din afară care îl poate sprijini is experiencing trauma, and so este foarte there's an indicat. aspect in which parents who are struggling through their trauma, Cum spuneam if și they are in a position când where they vorbim can despre recognize ucraineni, and cred că develop toată healthy familia habits to suferă o respond, then they are traumă. also modeling that for their children. And Dacă there sunt într-o is poziție în care o pot something recunoaște, very connecting pot when a parent and dezvolta a child can talk abilitatea de a o openly with recunoaște healthy boundaries about, yes, this is hurting me too. This is hurting all of us. And și să feel that vadă în connection. limitele But one thing that I was thinking sănătoase earlier, cum să and comunice părintele și relates to copilul, this as well, we can't să wait. simtă Let me rephrase conexiunea. that. It's much better to develop and practice tools when we are in a good Să place mă than they exprim are din nou. easier for us to use when we are E not mai in a ușor good să place. It doesn't mean dezvoltăm we can't start anumite once we've already experienced instrumente trauma, când but suntem if we have developed când suntem healthy într-o habits in poziție general, it bună. makes us more Nu able înseamnă că nu to putem respond începe when the dacă trauma triggers are suntem there. în And I mijlocul would unei say the same traume, thing for dar our dacă relationships between parents and dacă ne children. formăm obiceiuri If you bune, e are mai just ușor. generally working to establish that place Și când vorbesc type despre of relația dintre situation părinte within și your own copii, family, then those moments when a child needs to talk about something difficult, they will hopefully feel dacă în more familia ta able to go to a parent. I înveți think să it comes back recunoști to când un copil that are nevoie să relationship that has to be vorbească, there and healthy boundaries. ei vor I think învăța sometimes să meargă în with parents, siguranță we're la un also părinte dealing with și cred că e foarte fear. They don't sănătos want să them to învățăm become too limitele acclimatized sănătoase. to the country that they've moved in. They're worried about those values impacting their children. So there's a whole kind of cross-cultural thing there. And then once Am observat că sunt mulți copii care nu vor să se aclimatizeze la noua țară în care au ajuns. Parents and children, because the children do begin to Să zicem, de assimilate. exemplu, că poate They este o have friends familie who care are nu vrea să se English, întoarcă Polish, înapoi. or Și whatever. atunci poate să And existe un sometimes the parents conflict can be între părinți resentful și that, copii, you're turning your pentru back on că us. You're turning your back poate on our culture. au prieteni care And so sunt often there's also an polonezi, englezi educational process, și poate ei se an gândesc, understanding hei, process tu again ți-ai întors that needs to spatele. happen. It's interesting that both happen, that Cred că este un situation you're proces speaking of, care Marian, and then necesită also înțelegere. parents who are saying, this is our life now, this is where we're going to live, we are going to be established, Mereu and în această children, situație s-a especially întâmplat, teenagers, I want to go da, home, I au want fost to go părinți home, care au I want to spus, go da, home. asta este And noua I think, noastră viață, it makes sense așa that vom that would trăi. be Și in that age bracket, but that's also a adolescenții cu conflict. And so precădere you have spuneau, vreau să mă that întorc înapoi acasă. conflict as well. Yeah, I met a Ukrainian mum and her daughter, and last summer. Da, And, există o situație de conflict father saying, aici. don't come back. And daughter who is Să zicem, 21, good mama English, ucraineancă și o but I want to go fetiță back. It's my home. And și God's in tata le control, isn't he? And if spunea, I die, nu I veniți die. înapoi. Dar ea And as a spunea, eu mum, vreau you've să got vin to înapoi. deal with that. Și dacă e să mor, mor. Yes,
Yes, and it's an interesting statement. Și If ca I și die, I mamă die. And trebuie să it accepți is asta. the reality that everyone in Ukraine lives with today. Da, este o frază Mhm. interesantă. I Dacă have trebuie să family mor, still mor. there, and it is the reality, and that is Dar what people este say o is I have to be realitate okay pe with care o recognizing there are trăiesc no toți cei din guarantees, Ucraina and I'm astăzi. not going Și to eu am let it familie steal my acolo. life. And that's Este where I think o most Ukrainians realitate are, cu that care I'm going trebuie to să live my trăiesc. life Da, nu este o despite everything garanție. else that's going Nu on. voi lăsa să-mi răpească viața. Wow. Dar mulți ucrainieni se gândesc, da, trebuie să-mi trăiesc viața, să merg înainte în pofida ceea ce se întâmplă. Going back to, as you mentioned at the beginning, the strength and the resilience. Cred că este o frază foarte bună cu care putem încheia. Um, Cum am menționat la început, despre puterea și reziliența poporului ucrainean. Nu mai avem alte întrebări, așa că voi încheia. Dacă aveți întrebări seara asta sau pe viitor, știu că vorbitorii noștri sunt la dispoziția voastră. Dacă aveți nevoie de un e-mail, vă punem în contact să vă ajutăm. A trauma matrix, a list of some trauma resources, particularly for use Vom in updata Ukraine or with Ukrainians pe pagina noastră de EFN o listă sort of fine tune în care cei din Ucraina sau ucrainienii cu care s-a lucrat în ultimii ani, în ultimul an, sunt instrumente care au fost de folos și veți găsi aceste instrumente pe pagina noastră web. Mulțumesc tuturor care ați fost cu noi în această seară. Mulțumesc Nicole, Marian și Nancy. V-aș putea asculta cu orele și să învăț atâta. Mulțumim pentru tot ce ați trăit și mulțumesc traducătorilor și celor din echipa tehnică. Și voi încheia cu rugăciune. Tată Ceresc, îți mulțumim așa de mult pentru acest moment care l-am avut împreună. Ne rugăm ca Tu să ne ajuți să ne amintim de informațiile care avem nevoie în funcție de trăirile pe care le avem. Mă rog, Doamne, pentru acei care caută să meargă mai departe, să treacă, să depășească amărăciunea lor, să depășească provocările și trauma. Doamne, dă-ne înțelepciune, dă-ne empatie și compasiune și abilitatea de a asculta și să facem loc celor ce au nevoie. Mă rog ca binecuvântarea Ta să fie peste tot ceea ce s-a discutat în această seară. În numele Tău. Amin. Mulțumesc, prieteni. The book How Are You Peeling by Sexton Freeman. Nu știu dacă a mers. Thank you very much, EFN admin, for putting that through. Marian a scris în chat. How Are You Peeling by de Sexton Freeman, a adăugat Marian. Este cartea ce a menționat-o Marian în această seară și care vă poate fi de folos. Nu doar pentru copii, ci și pentru adulți. Fiți binecuvântați cu toții și să aveți o seară minunată. Mulțumim că ați fost alături noi. Să aveți și versiunea registrată pe pagina noastră web.